Salut! Astăzi o să schimbăm uleiul de la cutia manuală la o Honda Accord 2.0 iVTEC R20A3, dar procedura, evident, este aproape identică la toate mașinile produse de Honda și, în general, la toate mașinile cu cutie manuală de viteze. Honda recomandă să schimbăm uleiul din cutia manuală la 120.000 de km sau 8 ani. Mașina mea are aproximativ 45.000 de km, dar are mai mult de 8 ani. În cutia de viteze a acestui model intră 1,9 litri de ulei pentru un schimb standard sau 2 litri de ulei dacă desfacem cutia pentru mentenanță internă sau efectiv pentru anumite reparații. Uleiul pe care îl voi folosi este MTF3 de origine Honda. El este un ulei monograd 75W. Atunci când înlocuim alte fluide în afară de uleiul de motor, recomand să folosiți mereu lubrifianții de origine pentru marca voastră. De exemplu, la Renault am folosit Elf. Un lucru foarte interesant care trebuie menționat: în cazul în care nu avem la îndemână ulei pentru cutia de viteze manuală, Honda ne lasă să folosim ulei de motor 10W30 sau 10W40. Dar condiția este să-l schimbăm cât mai repede posibil, fiindcă în acest ulei în uleiul de motor în general lipsesc anumiți aditivi care ar fi foarte buni în cutia de viteze. Deci, cum am spus, trebuie să-l schimbăm urgent dacă folosim ulei de motor în cutia de viteze. Pentru a schimba uleiul, trebuie prima dată să ridicăm mașina de la sol. Vă las și pe ecran să vedeți punctele de ridicare. În față am ridicat de pe cadrul motor, iar în spate voi ridica de pe cârligul de remorcare. După aceea am demontat scutul motor, este fixat în 7 șuruburi de 10 mm. De asemenea, vă las pe ecran să vedeți unde se află aceste șuruburi. Iar următorul lucru pe care trebuie să-l facem este să slăbim șurubul de umplere, fiindcă dacă prima dată golim cutia și nu putem să desfacem șurubul de umplere, este destul de nasol. Pentru a umple cutia de viteze, Honda ne indică să folosim metoda standard, adică umplem cutia până când începe să curgă lichid din aceasta. Metoda este standard fiindcă se folosește la aproape toate cutiile de viteze manuale, poate chiar și automate, la diferențiale, cutii de transfer și așa mai departe. Pentru a umple cutia putem folosi o pompă de transfer lichide. Aceasta părea mult mai mică în poze și cu siguranță nu o pot folosi în cazul meu, așa că voi folosi clasica metodă, cum am folosit și la simbol, o pâlnie băgată într-un furtun pe care îl strecor pe aici prin motor și îl bag în gaura de umplere. În continuare, haideți să trecem la treabă. Bușonul de umplere și bușonul de golire. Folosind o tubulară de 17 mm, slăbiți bușonul de umplere prima dată. Folosind un cricket de 3x8, slăbiți bușonul de golire. În cazul meu, cricketul este de 1x2, dar am un adaptor de la 1x2 la 3x8. După aceea desfiletați complet bușonul și lăsați uleiul să se scurgă. Recomandarea mea este să nu desfiletați bușonul de umplere, fiindcă atunci aerul va intra mult mai ușor în cutie, iar tot valul de ulei va stropi cadrul motor. Exact cum am pățit și eu, după cum puteți vedea. În continuare, ar fi bine să folosiți un spray de frâne pentru a curăța și a degresa ambele șuruburi. De asemenea, recomand să înlocuiți și cele două garnituri. Vă las codul celor două o-ringuri în descriere. Înfiretați cu grijă bușonul de umplere, astfel încât să nu tăiați filetul, iar apoi, folosind cheia dinamometrică, strângeți-l la 39 de Nm. Pentru ca nivelul uleiului din cutie să fie corect, voi ridica mașina din spate, astfel încât să fie perfect orizontală. După ce ați introdus tubul în gaura de umplere și v-ați asigurat că tubul nu va ieși din gaură, puteți începe să turnați ulei. Aveți grijă ca pâlnia să fie curată, iar după aceea puteți turna primul litru de ulei fără probleme. Când începe să turnați al doilea litru de ulei, ar fi bine să vă opriți din când în când, mai ales după ce ați terminat jumătate de bidon, pentru a vă asigura că uleiul nu începe să curgă. După ce am turnat fix 1,9 litri de ulei, acesta a început să picure ușor pe la bușonul de umplere, însemnând că nivelul în cutie este corect. Scoateți tubul și înfiletați bușonul de umplere cu grijă, astfel încât să nu tăiați filetul. Folosind cheia dinamometrică, strângeți bușonul la 44 de Nm. La final, nu uitați să puneți la loc și scutul.
Dacă aveți întrebări sau sugestii, lăsați-le în comentarii. Mulțumesc pentru vizionare, nu uitați să vă abonați și să mă urmăriți și pe Instagram. Drumuri bune!